În fiecare sezon, echipamentul moto joacă un rol esențial pentru siguranța și confortul nostru al motocicliștilor. Sunt Alex pe motor și ai în clipul de astăzi să vă arăt echipamentul meu cu care intru în 2025. Filmează dacă poți. Hai să facem un clip. Da. Și ca să dăm un pic de sens, dezordine din viața noastră, m-am gândit să organizez clipul ăsta pe sezoane, începând de acum, de la sezonul friguros până la vară, la sezonul călduros. Pe lângă asta, înainte de echipamentul propriu-zis, să trec rapid prin accesorii. Ca accesoriile vă dați seama, căști, mănuși, papuci, astea le port indiferent de sezon în funcție de nevoie. Și primul lucru care o să încep pe scurt, pentru că mi-am un clip dedicat pe asta, e casca mea pe care o folosesc eu în Orai Tour X4. Și deci îmi place mie foarte tare casca asta. Unul la mână e extrem de ventilată. Spre exemplu, dacă scot mănușile din ea să vă arăt, are ventilație în față, are ventilație sus, are evacuare de aer aici. Mai important și foarte fain, are ventilații, sper că le vedeți aici, exact pe vizieră. Asta e casca mea preferată pentru că din toate căștile pe care le-am purtat eu în viața mea, e cea mai confortabilă casca. Și nu zic asta pentru că e ușoară, pentru că nu e o cască ușoară. Ea zice pe ea că are un kg 620 plus minus 50 de grame. Deci e o cască destul de greuță și în greutatea asta gândiți-vă că nici nu are accesorii precum au alte căști, precum ochelari de soare integrați. Arai Tour X4 nu are așa ceva. Da, cred că, din punctul meu de vedere, e extrem de bine echilibrată și nu o simți când o porți pe cap. Și de asta se pare super comod, atât la purtat prin oraș, cât și la purtat pe drum lung. Momentan, recomandarea mea de cască de adventure, 100% sincer vă zic, singura care m-ar mai tenta să o încerc e Klim Krios Pro, dar nu am avut ocazie și aia fiind la fel o cască destul de scumpuță, am zis să nu iau două căști din segmentul ăsta de preț, să le am în paralel, că poate port una, poate port cealaltă, nu știu ce. Așa că țin numai asta și recomandarea mea sinceră, mi se pare că este o cască extraordinară. Dar, pe lângă asta, acum de Crăciun, mi-am mai făcut cadou casca asta. După cum vedeți, e o cască de adventure, e de la firma MTR, cum vreți să-i spuneți. Așa, e o cască de adventure foarte retro-inspired și asta mi-a luat așa numai de fițe, plimbare prin oraș, pentru că a fost o cască ieftină, nu aș vrea să cad cu ea, sincer să fiu. Ca greutate are un kg 300, deci asta e cu 300 de grame mai ușoară decât Araiul. Dar, cum am zis, o cască ieftină, am luat-o de la Louis din Austria cu 99 de euro la reducere de Crăciun. Și am luat-o exact așa cum am zis, am luat-o de fițe când mai ies prin oraș, plimbăreală, chestii de genul ăsta, poate particip la o paradă, un eveniment și să mă duc cu asta mai așa, mai oacheșă, ca să zic. Sau poate am noroc și mă invite și pe mine cineva la Distinguished Gentleman's Ride, deși nu am motocicleta potrivită pentru aia. Dar da, cam astea sunt căștile cu care intru eu în 2025. Mănuși. Ok, stabilizează. Deci, mănuși. Am două modele de Alpine Stars, niciunul dintre ele nu știu să vă zic cum se cheamă. Astea sunt mănușile pe care le port cel mai des pentru că sunt cele mai comode, deși sunt de mesadă și sunt super figuroase în perioada asta a anului. Îs comode. Da, îs comode în orice situație, pot să prind bine manetele cu ele, îmi place să le țin pe mână, mă ajută și faptul, bineînțeles, că am manșoanele încălzite și că am handguard-urile, mai ales acum că am montat handguard-urile extinse la GS și mă protejează un pic de frig, pot să le port pe astea mai mult, adică chiar și în sezonul rece, deși la drum lung acum în sezonul rece e cam nasol cu ele, nu mai fac față nici cu manșoanele încălzite, nici cu protecția la vânt de la handguard-uri, așa că de backup, de obicei port la mine perechea asta de Alpine Stars, strict de iarnă, sunt super groase și pe lângă asta, uite pe asta scrie modelul, Alpine Stars Tourer W6 Dry Star Gloves. În mare sunt mișto, dar sunt foarte stiff, adică țepene, oricât am încercat să le port, nu și-o dat drumul și mi-s destul de incomod de la condus. Așa că la mănușile astea ajung numai în caz de o urgență. Oricum, sincer să fiu, ambele perechi am un plan să le schimb. Pe astea Alpine Stars au deja vreo 4 ani de zile și sunt destul de uzate. Nu știu cât vedeți voi pe filmare, dar iese materialul din ele aici. Nu-s rupte, o căzut branding-ul și aici sunt destul de ciorsăite. Și astea, cum am zis, nu sunt foarte comode și am de gând să le schimb sezonul ăsta. Trebuie să-mi caut tot ceva de genul ăsta pentru primăvară, vară, toamnă, super subțiri de mesadă. Mă uit la mănușile la Nox, că Nox e un brand care îmi place foarte tare.
dar și la astea trebuie să le găsesc o alternativă pentru iarnă, ceva mai gros, dar nu chiar așa de gros, pentru că v-am zis, vreau să-mi păstrez comoditatea în a conduce motocicleta și cu mănuși așa groase, eu personal nu pot să conduc. Deci astea cândva, ambele perechi se vor schimba în 2025. Tot pentru perioada asta mai friguroasă, pentru că nu port pe tot parcursul deși ar cam trebui. Am buff-ul ăsta de la Revit care îmi place foarte tare, e destul de grosuț și pe interior, sper că vedeți cât de cât, are un fel de material care seamănă cu polarul, un fel de fleece, cum îi zice în engleză. Unul mi se pare că arată și foarte bine și super comod de purtat pe dedesubt, îmi vine foarte bine sub cască, mă ajută la protecție la zona de frig a gâtului, da? Chiar recomand, dacă nu musai modelul ăsta, asta a fost pe la 100 și ceva de lei, dacă nu musai modelul ăsta de la Revit, oricum recomand să aveți și am și eu. Chiar dacă nu pot tot timpul, am în top case cel puțin vreo 2 buff-uri în permanență, care sunt bune pentru orice urgență, da? Te supără ceva la gât, e prea frig, drum lung, whatever, mă tragi un pic unul de la pe gât, nu te costă nimic să-l carcă, un buff de ăsta, chiar și alea ce le primiți gratis de la magazine online de motociclete, nu vă costă nimic, ca și în caz de urgență le trageți pe gât și aveți un pic de protecție și chiar și dacă e foarte cald afară, îți mișto că puteți să le băgați în apă, le stoarceți bine, să fie îmbibate cu apă, dar să nu curgă, să fie umezite și chiar și în perioadele călduroase puteți să le trageți să vă răcorească un pic în zona asta. La capitolul papuci, încălțări, ghete, cizme, cum vreți voi să le ziceți, am 3 modele aici jos, să vi le arăt pe rând. Astea sunt preferatele mele, sunt niște Adidas, trebuie teoretic să fie mai mult de oraș și am primit cadou de la Iulia, cred că de Crăciun, de la Dainese. Faza e că sunt super comozi și au talpă destul de groasă, au protecție în față, exact ce vrei de la... Bine, au protecție de jur împrejur, e destul de gros per total, dar iese în evidență protecția din față de aici și talpă foarte groasă, aderență destul de bună atâta timp cât e asfaltul uscat, dacă mai calci într-o baltă sau la benzinărie unde e pătat pe jos pe lângă pompe s-ar putea să mai îți fâție piciorul un pic, dar per total sunt super mulțumit și îmi plac la nebunie, îmi plac și pentru touring și pentru oraș. Singura problemă pe care o am cu ei în perioada asta răcoroasă a anului fiind cu șireturi. Dacă mergi la drum lung și stai mult timp în frig, o să simți strașnic cum îți intră vântul pe aici. Zoro mă lasă să filmez. Zoro a decis că are de remodelat. Dar da, îți intră aerul rece pe aici în perioada asta anului și chiar supărător cât de mult aer poate să-ți intre. Așa că, când nu pot să port pe ăștia, am aceste cizme de la Forma. Așa, le-am luat recent, le-am purtat în câteva ture, câteva zeci de kilometri, poate câteva sute de kilometri. Sunt faine, îmi plac tare, închizători cu clapete, ca la clapari, ca la buții de schiuri, claparii de schiuri. Sunt destul de comode până acum. Acum trebuie să văd cum se descurcă cu piciorul meu la drum lung. Ce mi-a plăcut la ei, că din ce am citit pe net, e că calapodul e wide, e lat și ar trebui să mă încape destul de bine piciorul în ei, pentru că am o problemă cu lățimea piciorului, mai ales la piciorul drept și nu pot să port orice fel de papuci din cauza asta. Acum aștept primăvara ca să mă ocazia să-i scol o tură de cel puțin o zi întreagă, că atunci o să-mi dau seama cât de comod sunt pe piciorul meu. Și ultima pereche pe care o am și nu o mai folosesc, chiar e pusă la vânzare pe OLX, deși sunt aproape noi, sunt cizmele astea de la Alpine Stars. Ce model îs? Dry Star, tot ceva de genul ăsta, vreo 1100-1200 de lei în magazin. Îs mărimea 43, dar faza e că nu pot să... Ba nu, sunt 44, deși eu pot în mod normal 43, trebuie să-mi iau un pic mai mari din cauza lățimii piciorului, dar chiar și așa modelul ăsta, deși foarte fain și materialul e super de calitate, protecție sus la tibie, protecție jos, ce trebuie, problema e că nu sunt wide, nu sunt lați, calapodul nu este lat, așa că după vreo 2-3 ore de purtat încep să mă strângă îngrozitor de tare și efectiv nu pot să-i port. Și de-aia am încetat să-i port, deși îmi plac la nebunie cizmele astea. Nu mai am ocazia pentru că niciodată nu mai fac drumuri destul de scurte încât să am nevoie de cizme de touring, dar ăștia să nu mă deranjeze. No, e un model super fain, o scrie, da, Ride-on Dry Star. Deci Alpine Stars Ride-on Dry Star, e un model foarte fain și sunt foarte bine făcute cizmele, dar din păcate nu sunt pentru piciorul meu. Așa că astea stau cu minți aici și așteaptă clientul pe OLX. Astea fiind spuse, cam astea sunt accesoriile cu care o să intru în 2025 și acum să trecem la echipamentul propriu-zis, după cum am zis la început, organizat pe sezoane. Hai acum să mă schimb și să te dezbraci pe internet.
Da, o să mă schimb eu, nu mă dezbracă, ăla e alt vlogger. Da, ok, mă schimb în privat și revenim cu primul echipament. Ca o notă astăzi, înainte să trecem la echipamentul propriu-zis, vă dați seama, videoclipul de astăzi nu e sponsorizat de nimeni, tot echipamentul cumpărat de mine, de preferințele mele, pentru preferințele mele, din banii mei. Da? Și ca să trecem la primul costum, e costumul de touring, care eu îl folosesc și în sezonul rece. Și avantajul unui costum de touring e că e destul de grăsuț și comod la drumuri lungi și e potrivit pentru sezonul rece, pentru că nu am porțiuni de mesadă, am ventilații, dar ele se pot închide și în sezonul ăsta de iarnă pot să-l port cu mai multe straturi pe mine ca să mă izoleze cât trebuie, cât e necesar ca să pot să mă dau cu motocicleta în perioada asta friguroasă a anului. Da, și costumul pe care îl vedeți în fața voastră este un costum BMW. E unul din costumele mai ieftine BMW, ăla e adevărul, pentru că nu e 4.000 geaca, 5.000 pantaloni, cum sunt de obicei prețurile, la e undeva la vreo 2.500 și geaca și pantaloni. Adică 2500 geaca, 2500 pantaloni. Da, într-adevăr e un costum mai scump decât alte branduri de pe piață, nu e pentru toată lumea și, sincer, nu v-aș recomanda dacă nu sunteți în tot ecosistemul ăsta BMW să faceți așa investiție. Probabil aveți alternative și mai bune și mai ieftine pe piață. Eu am vrut să-mi iau unul ca să mi se asorteze cu motocicleta. Și cum am zis, este un costum de touring BMW Pace Dry Tour. Îl folosesc atât pentru drumuri lungi pe tot parcursul anului, cât și iarna, combinat cu mai multe straturi BD de sub. Și e destul de comod. Îmi place că vara, pentru perioadele călduroase, are ventilații și în față, are aerisiri și în spate. E plăcut de purtat la drum lung, nu mă incomodează pe motociclete. Poate pantalonii aș fi preferat să se potrivească un pic mărimea de aici sus, lățimea lor propriu-zisă, cu lungimea, pentru că la lățimea mea lungimea e destul de lungă sau un pic mai lungă decât aș prefera eu. Deci nu pot să spun că e un croi chiar perfect pentru înălțimea mea sau conformația mea corporală. Da, e un costum de care sunt foarte mulțumit și pe această cale vreau să-i mulțumesc și lui Ciprian Achi de la BMW pentru că acum aproape un an de zile m-a ajutat și cu un discount ca să-l achiziționez de la ei. Vine primăvara, bine îmi pare, stau cu geaca de piele la soare. Numai că nu e chiar geacă de piele, e geacă de piele de scaun de autobuz, adică mușama, cum îi spunem popular. Și asta e o geacă pe care am luat-o, cred că de pe site-ul XL Moto în urmă cu vreo 4-5 ani de zile. Nu a fost super scumpă, la reducere cred că am prins-o sub 100 de euro, dar mi-e place foarte tare și cum vine și cum mă simt cu ea. Într-adevăr, după câțiva ani de purtat și-o mai dat drumul, dar nu în totalitate, pentru că fie material de genul ăsta care imită pielea sintetic de ăsta, ca și pielea de altfel, la început e destul de rigid. No, i-aș dat drumul destul de tare cu timpul, dar nu în toate zonele. Aici, la coate, antebrațe și umeri, parcă un pic încă e rigidă. Nu că mă strânge, dar simt că nu s-ar mișca cum aș dori eu să se miște. Probabil pielea adevărată și-ar fi dat drumul mai tare. Adevărul e că nici nu o port foarte mult, că o port numai în sezonul de primăvară sau sezonul de toamnă, adică toamna, când e călduț afară, e plăcut afară, dar nu e cald încă de ieșit cu echipamentul de vară pe motor și îmi trebuie ceva material care încă nu e mesadă, ceva în care nu trece vântul, dar pot să mă plimb cu el prin oraș și prin jurul Clujului fără prea mari probleme. Asta la partea de sus și la partea de jos port o pereche de blugi de motocicletă, sunt luați de pe AliExpress, pentru că sunt singure blugi de motocicletă cu care de-a lungul timpului m-am simțit comod. Am avut alte perechi luate de la firme, luate de pe magazinele online din România și chiar și din Europa, dar nicio pereche nu am simțit să mă simt așa de confortabil cum mă simt cu ăștia. Adică, spre exemplu, am avut o pereche de la XL Moto, care ca preț erau asemănători cu ăștia de pe AliExpress, dar erau cu talea super joasă și eram tot timpul cu spatele gol când eram pe motor și era foarte deranjant, vă dați seama, la motocicletă să fii cu spatele gol. Dacă nu aveam o geacă foarte lungă care să-mi acopere geaca fundul. Da? Așa că am rămas de câțiva ani de zile la aceeași pereche de blugi de pe AliExpress. Nu au fost foarte scumpi, undeva pe la vreo $100, nu știu să vă dau link-ul, nu știu să vă dau nume, model sau whatever. Par destul de calitate, sper să nu aflu vreodată cât îți de antiabraziv, dar per total au protecții la șolduri, au protecții la genunchi, ei zic că îs dintr-un fel de Kevlar sau Kevlar cum îs blugii normal de motocicletă. Sper numai să fie adevărat, dar sincer sper să nu o aflu niciodată. Și pe lângă geaca de mușama ce o port în sezoanele interimare, am și această cămașă tip flanel, tot specială de motociclete. Mi-a luat-o Iulia cadou de Crăciun, cred că anul trecut. Îmi place la nebunie. E special de motociclete, da? Am protecții aici, am protecții la spate, la coloană și cred că și ai nivel CE1 antiabraziv for motorcycle crashes, da? E super comod, e super plăcut.
purta pe motocicletă. Vă dați seama că fiind din textil te miști cu ea, te simți bine, ține de cald, că e destul de grosuță, cred că are vreo 2 straturi, pare că are vreo 2 straturi, dar dacă nu, oricum e destul de groasă. Personal îmi place la nebunie să o port și pentru toate ocaziile când nu mi-e o geacă de piele, prefer să o port pe asta, că e mult mai comodă decât o geacă rigidă pe motocicletă și personal mi se pare că arată și mult mai bine. Firma se numește W Kratimotech, Vitec, ceva de genul ăsta. Dacă căutați așa pe Google, o găsiți și online în magazinele din România. Nu știu exact de la care magazine și cât o costa, pentru că v-am zis, a fost cadou, dar recomand așa ceva în garderoba voastră moto, că e foarte faină și foarte comodă. Și pentru vară, probabil vă dați seama că sunt cu același tricou cu care am început, doar că secretul acum este de desubt. Sub tricoul ăsta, care este un tricou de cross pe care mi l-am făcut pe MX Moto, ceva de genul ăsta, ceva site german care și personalizează și mi l-am făcut personalizat. Frumos, nu? Am una din piesele mele preferate de echipament și anume bluza de corp de la Nox. Și de ce e preferată? Unul la mână, super comodă, practic este un base layer cu armură integrată, dar și făcută din material antiabraziv. Adică și armura și materialul în sine oferă protecție CE nivelul 1. Și asta e varianta mai ieftină. Ia stați un pic să mut microfonul, sper să nu mă auziți prea băziri. Așa. Și asta e varianta mai ieftină, o variantă și un pic mai grosuță care oferă și protecție CE2. E de la firma britanică Nox și de Nox, dacă nu ați auzit, sigur ați folosit ceva de la ei și anume armurile. Creatorul Nox e cel care a creat armurile astea care le băgăm noi în echipamentul nostru. Și de ce e foarte faină? V-am zis că e super comodă, are multă mesadă pentru vară, e super răcoroasă și în combinația cu tricou de ăsta de cross pe care efectiv îl port mai mult ca să protejez practic bluza asta de corp. E o combinație super răcoroasă și foarte mișto chestia asta pentru că el oferindu-vă, sau base layer-ul ăsta, da? Costumul, bluza și pantalonii, vi arăt imediat și pe ea, oferindu-vă deja protecția necesară pentru motociclit în orice sezon anului, practic puteți să o combinați cu orice haine normale, uzuale de stradă aveți voi. Vrei să porți un hanorac și să nu porți geaca moto într-o zi, îți iei asta și hanoracul. Vrei să porți niște pantaloni de training mai comos pe motocicletă într-o zi să te făți prin oraș? Nu-i nimica. Îți iei pantalonii de armură de la Nox și o pereche de pantaloni de training. Și bineînțeles că pantalonii sunt exact aceeași chestie. Oferă și armuri integrate în ei, la spate, coapse, nu știu exact ce, cred că numai la genunchi nu au. Da, asta aici la zona de buci, de cocci și așa mai departe. Și material tot anti-abraziv. Și îți iei o pereche de pantaloni de training pe deasupra, cu ce ai tu chef să fii văzut și să porți în ziua aia. Și sincer, asta e cea mai versatilă parte de echipament pe care o am, pentru că se potrivește în absolut orice sezon și cu absolut orice. Inclusiv iarna, dacă aș vrea să ies și nu am chef sau vreau să combin altfel echipamentul meu, pot să iau costumul de touring, ce vi l-am arătat mai devreme, să scot armurile solide din el, de la spate, de la genunchi, de la coate și așa mai departe și să port asta pe dedesubt ca base layer și cu probabil la bluză un strat intermediar, un mid layer, da, un strat de mijloc, ca să zic așa. Și de asta zic că e foarte versatilă, mai ales că vara e, sincer, cea mai răcoroasă variantă de echipament pe care am găsit-o eu. Adică am avut geci de mesadă de la firme consacrate, gen Alpine Stars pentru motocicletă. O geacă de aia de mesadă și cu tricou pe dedesubt nu e la fel de răcoroasă vara cum e varianta asta de armură Nox pe dedesubt cu un tricou pe deasupra. Sau puteți să o purtați direct, fără nimic altceva pe deasupra, să fiți și mai răcoriți sau să treacă și mai bine aerul prin ea, doar că trebuie să aveți în vedere că asta se va murdări, se va prăfui purtând-o direct pe exterior, fără nimic deasupra. De aia, cum am zis, eu port tricoul ăsta care e super subțire și pe lângă asta are și avantajul că eu port efectiv și la pârtie pe sub echipamentul de snowboard ca armură de protecție în caz de căzături. Deci acum, după ce am filmat, îmi dau seama că toată concluzia videoclipului e că puteți înlocui absolut tot echipamentul ce vi l-am arătat până acum cu o armură de asta de la Nox, un base layer de asta de la Nox care are și protecție la impact și protecție antiabrazivă și pe deasupra să purtați haine normale și asta e viața. Da, again, ăsta e scopul, nici nu e destul de ieftin ăsta de la Nox, pantalonii pe la vreo 700 și ceva de lei, cred că i-am luat din țară și bluza a trebuit să merg până la Londra după ea, că în momentul când am luat-o eu nu se găsea în România bluza, varianta de deasupra și aveți clipul aici pe YouTube dacă îl căutați, am mers
până la Londra pentru bluză de motor. Era mai ieftin să iau un zbor de ăsta low cost până Londra și să-mi cumpăr direct de acolo pe probate bluza, partea superioară a costumului, decât să plătesc comandă de acolo, transport până în țară, TVA pentru că UK e în afara Uniunii Europene, 19% TVA, așa, plus taxe vamale. Nu a fost mai ieftin să zbor. Da, asta e doar pur și simplu o variantă de recomandare dacă vreți cumva să faceți o schimbare față de echipamentul plastic. No, pistonarii mei, cam ăsta a fost clipul de azi. Sper că v-a plăcut și vi s-a părut util. Dacă mai aveți idei de echipamente ce mi-ar trebui mie în colecția mea, mergeți, vă rog, jos în comentarii și lăsați-le liniștiți, de-abia aștept să le văd și să le citesc. Dacă v-am inspirat pe voi cu ceva din colecția mea, aș aprecia din nou dacă ați merge jos în comentarii și mi-ați lăsat, bă, uite ce idee bună, ce-mi place, ce am văzut la tine, o să-mi caut și eu și mă interesează că apreciez munca mea de a-mi face un echipament cum trebuie pentru tot parcursul anului să fie văzută și apreciată și de alte persoane, da? Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte mult. Dacă vreți și v-a plăcut clipul și tipul de conținut pe care îl fac eu și nu sunteți abonați încă, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Din nou, secțiunea de comentarii deschisă pentru voi, puteți să plesniți și butoanele de like și butonul de share, de distribuire către prietenii voștri. Poate văd și ei ceva echipament care considerați voi că ar fi interesant pentru ei. Ce zic, până data viitoare când mai avem ocazia, sper cât de curând să se mai încălzească un pic afară și să avem ocazia să ieșim la o tură cu motorul, nu uitați, apă, pai și bătaie și asfalt uscat.